Un student poate să fie șef de promoție, să fie 10 top la partea de cunoștințe, dar la abilități, la ce știu să fac efectiv sau la soft skill-uri, atitudini și comportamente, integrare în echipă, lucruri în echipă, comunicare, leadership și așa mai departe, să aibă foarte mari carențe și atunci nu este preluat de un angajator la fel de ușor ca un student care poate este de 850 la partea de cunoștințe, dar este foarte bun pe partea de abilități, aptitudini și comportamente. Eu sunt absolvent de marketing, prima școală absolvită asta a fost și eu mi-aduc aminte sentimentul ăsta că, ok, managementul marketingului al lui Philip Kotler de acum 50 de ani sau 60, sau uite, Alexandra râde, cred că și ea a trecut prin experiența o carte asta, ok, relevant, aduce structură, înțeleg niște lucruri, dar eu făceam marketing și fundraising într-un ONG de protecție a mediului, principalii noștri interlocutori comerciali erau companii multinaționale, nimic din ce învățam eu la școală nu prea avea legătură cu ce vedeam în teren. Pentru că lucrul ăsta de cele mai multe ori când îl vezi după facultate la primul job, poate să te izbească. Poți să zici, aoleu, eu nu vreau să fac asta de fapt. Deci nu e doar am înțeles și am avut ocazia să fac, dar e tot o cunoaștere conceptuală, e am înțeles, memorie explicită, am pus în practică memorie implicită și adevărata valoare pe care de multe ori mediul economic o caută e ce poți să faci. Înțeleg ce știi, dar vreau să văd ce poți să faci. Și vreau să vă întreb și mă uit la tine mai ales aici, ce competențe ți se par sau vi se par indispensabile ca să rămâi relevant profesional în lumea către care ne îndreptăm? În primul rând, cred că trăim într-o lume a AI-ului și a tehnologiei. De asta aș zice că în primă fază este important să rămâi deschis la tot ce ne aduce nou, partea de tehnologie, dar cred că cea mai importantă competență este cea umană în continuare. Salutare, oameni buni! Bine ați venit la un episod unde vom adresa o întrebare sau o temă, o preocupare foarte, foarte importantă și veche, și anume tensiunea asta între educația academică versus experiență practică. Eu am terminat liceul acum aproape 20 de ani la momentul la care înregistrăm și încă de atunci știu că era conversația asta despre, teoria ca teorie, dar practica ne omoară. Sau facultatea și școala sunt faine, problema e că în piața muncii ți se cere ceva cu totul diferit. Azi avem un episod despre învățământ universitar dual ca o potențială soluție la tensiunea între veșnica dezbatere teorie versus practică, alături de două persoane care au făcut ceva unic în România. Le am alături de mine pe Estera Angelescu, director de recrutare și employer branding la Kaufland România, un om cu peste 20 de ani de experiență profesională în piețele din România și Republica Moldova, și pe Silvia Maican, director al Departamentului de Administrare a Afacerilor și Marketing la Facultatea de Științe Economice a Universității 1 decembrie 1918 din Alba Iulia. De ce spun că au făcut ceva unic? Este că au reușit să creeze acest program de învățământ universitar dual, în care vedem cum teoria și practica coexistă, nu e una versus cealaltă, și o să vorbim în episod despre de ce e asta un lucru valoros, pentru cine poate să fie o opțiune lucrul ăsta, cum ne pregătim pentru o lume în care AI automatizează foarte multe lucruri și de ce învățământul universitar dual ar putea să fie o soluție pentru lumea asta incertă profesional, mai greu de automatizat ce se întâmplă în acest program. Nu mai lungesc introducerea, vă invit să rămâneți cu noi că e o conversație tare interesantă despre ceva ce ne preocupă de mult timp, unde soluția există și poate, ca urmare a episodului, este o folosim, o accesăm mai des. Bine ați venit! Bine v-am găsit! Mulțumesc că purtăm conversația asta împreună, pe care eu o găsesc foarte relevantă, pentru că încă din 2007, când eu terminam liceul, aveam această tensiune între teorie și practică. Și avem oameni buni, așa cum v-am zis, alături de noi, teorie, mediu academic și practică, și să vedem cum arată intersecția între ele în conversația de azi. Și aș vrea să debutăm conversația cu întrebarea următoare, și anume că există paradoxul ăsta în care la început de drum profesional angajatorii cer experiență, iar oamenii fiind la început de drum profesional nu prea au de unde să o arate. Și aș vrea să vă întreb cum vedeți voi acest blocaj din ambele perspective pe care le aveți, mediu academic, mediu profesional. Cred că ar trebui să încep prin a defini competențele
competențele pe care le obține un student la finalul facultății. Până la urmă, competențele înseamnă cunoaștere, adică ce știu, abilități, ce pot să fac, atitudini și comportamente, ce știu și cum vreau și cum pot să fac. Cumva partea de teorie ne învață această cunoaștere, Da. adică mă învață de ce se întâmplă fenomenul, cum se întâmplă fenomenul, iar partea de abilitate, da, îi dă posibilitatea studentului să facă efectiv, să pună în practică cunoștințele pe care le acumulează pe perioada facultății. Paradoxul cu experiența este că oarecumva există o nealiniere între ce își doresc angajatorii și ce își dorește mediul academic și ce își doresc studenții. Angajatorii vor niște studenți care să aibă abilități. Deci, din partea de competențe, îi interesează partea de abilitate, adică studentul să știe efectiv să facă ceva. Pe când mediul academic universitar pune foarte mult accent, este adevărat, pe partea de cunoștințe și explică foarte mult cum se întâmplă lucrurile și de ce se întâmplă lucrurile. Cred că învățământul universitar dual vine cumva să rezolve exact această problemă. Pentru că învățământul universitar dual aduce împreună partea de cunoaștere cu partea de abilități. Studentul este format atât pe parte de teorie, de cunoștințe, cât și pe parte de abilitate profesională. De exemplu, nu îi se spune doar, definiția comunicării, ci este învățat și să comunice. Nu îi se spune doar sau îi se desenează pe tablă care este tot fluxul logistic într-un centru logistic comercial, ci efectiv merge în centrul logistic și învață care este fiecare etapă pe fluxul respectiv. Mie ce ne povestești mă duce cu gândul la un episod pe care l-am avut cu ceva timp în podcast în Mind Architect, în care vorbeam de distinția asta între proces versus conținut în educație. Și ce descrii tu se și sprijină pe sisteme de memorie diferite. Cunoașterea, cunoștințele astea de multe ori sunt memorie explicită. Sunt ce mi-aduc aminte și de multe ori nu. Cred că și noi cei de la masa asta avem o grămadă de experiențe educaționale din care nu ne mai aducem aminte mult conținut, în timp ce trăim în experiența aia de învățare, cum descrii tu în învățământul universitar dual, când efectiv merg și fac ceva într-o organizație și abia aștept să auzi perspectiva organizației, acolo pun în practică și aia literalmente antrenează alte rețele cerebrale. Deci nu e doar am înțeles și am avut ocazia să fac, dar e tot o cunoaștere conceptuală, e am înțeles, memorie explicită, am pus în practică memorie implicită și adevărata valoare pe care de multe ori mediul economic o caută e ce poți să faci. Înțeleg ce știi, dar vreau să văd ce poți să faci. Sunt curios dacă mediul profesional și economic confirmă sau infirmă perspectiva asta. Da, o confirmă. Ce am observat noi este că până în prezent, raportându-ne cumva la sistemul educațional prezent, noi ca și companie am încercat să venim cu partea asta de experiență practică cât mai devreme în proces, dar nu am reușit să o facem decât pe termen limitat, respectiv prin programe de internship oferite studenților vara sau prin programe de traineeship în momentul în care se apropie de terminarea facultății sau prin joburi entry-level. Acum, studentul când termină o facultate de foarte multe ori așteaptă și un rol de management din start. Și atunci, pentru un rol de management, în această perioadă, experiența asta de care voi ați povestit până acum, cred că este una foarte importantă. Și este important să o primească studentul cât mai devreme corelată cu sistemul educațional. Adică învață ceva la facultate și imediat reușește să pună și în practică. Abia atunci cred că acele rețelele de care povesteai tu neuronale se îmbină perfect. Dacă stai foarte mult să aștepți din momentul în care înveți la facultate un concept până când reușești să-l pui în practică poate la finalul facultății, s-ar putea o mare parte din el deja să nici nu mai existe în memoria studentului.
Știi ce? Uite, mă mai duce cu gândul la ceva ce povestești. Mi se pare că se leagă foarte frumos așa, că în genul ăsta de experiență în învățământ universitar dual, eu am ocazia să și văd dacă mie mi-ar plăcea să fac lucrul ăla de fapt. Că, uite, mă gândesc și la domeniul mai aproape de mine, în comunicare sau în psihologie. Eu pot să înțeleg niște concepte, să trec în cursul istoria psihologiei și să înțeleg cum ne-am uitat parcursul timpului la concepte. Și după aia eu când devin psihoterapeut sau când încep o muncă clinică, devin psiholog clinician, să-mi dau seama de eu nu vreau să lucrez cu pacienți și cu oameni care sunt deprimați sau care trăiesc atâta suferință zi de zi. Ori în experiența asta, așa cum o aud de la voi, eu încă din timpul școlii, pentru că și fac lucrurile pe care le învăț, mă duc într-o organizație și le pun în practică, eu pot să văd dacă mi se potrivește sau nu mult mai devreme. Și mai sunt câteva avantaje pe care aș vrea să le numesc aici, și anume faptul că în teoria pe care studentul o primește în acești ani de studiu dual universitar, această teorie este mult mai adaptată la ceea ce are nevoie o organizație. Adică nu primești niște concepte învechite, să le zicem așa, sunt niște concepte pe care universitatea le-a pus pe picioare împreună cu agentul economic, astfel încât ele sunt aduse la zi, sunt ceea ce studentul experimentează și în practică. Deci nu înveți niște concepte pe care ulterior nu le mai regăsești deloc în mediul privat în momentul în care ajungi să ai un job. Un alt aspect pe care aș vrea să-l mai menționez este că ajungi să îți dezvolți niște competențe pe care un studiu la universitate de sine stătător nu reușește să ți le transmită. Și uite, lucru în echipă, asta vreau să... cum poți să rezolvi anumite conflicte, să-ți dai seama dacă la ce ești tu mai bun, cum poți să prinzi practic încredere mai mult în tine în momentul în care tu pui în practică și îți dai seama, am învățat asta la școală, ai senzația cum e și la examene că știi, dar în momentul în care efectiv te apuci să scrii examenul ăla sau te apuci să aplici în practică ceea ce ai învățat la facultate, s-ar putea să-ți dai seama că îți lipsesc anumite bucățele pe care tu le poți îmbunătăți de-a lungul celor 3 ani în cazul ăsta de studii universitare îmbinate practic cu activitatea asta practică. Deci eu rămân așa, cu ideea că parteneriatul între mediul economic și mediul academic în formatul ăsta, în învățământul universitar dual, mă ajută și ca ce învăț să fie actualizat la realitatea economică a vremurilor în care trăim. Uite, eu sunt absolvent de marketing, prima școală absolvită asta a fost și eu mi-aduc aminte sentimentul ăsta că, ok, managementul marketingului al lui Philip Kotler de acum 50 de ani sau 60, sau uite, Alexandra râde, cred că și ea a trecut prin experiența cartea asta. Ok, relevant, aduce structură, înțeleg niște lucruri, dar eu făceam marketing și fundraising într-un ONG de protecție a mediului. Principalii noștri interlocutori comerciali erau companii multinaționale, nimic din ce învățam eu la școală nu prea avea legătură cu ce vedeam în teren. Ori aici, by design, din cum e proiectată experiența, mergeți împreună. Da, primul gând. Și aș vrea să vă întreb așa. Silvia, tu când te uiți la oamenii care vin de pe băncile liceului, ajung la facultate, ce abilități și competențe vezi a fi cele mai lipsă la tinerii absolvenți pe care genul ăsta de program le adresează, legându-mă de ce vezi, Estera, mediul profesional ca fiind cele mai mari lacune pe care ți le-ai dori adresate de facultate, de natură să nu trebuiască să învețe on the job, ci să fi învățat într-un context în care și studiul academic să fi combinat asta cu practica. Sunt curios de ambele perspective. Eu aș vrea să mă întorc puțin și să completez discuția voastră dinainte. Estera a spus deja faptul că ceea ce învață studenții este mult mai actual pentru că este legat de ce este în mediul de business acum. Trebuie menționat faptul că planurile de învățământ, curicula, pentru toate aceste programe de învățământ dual, este realizată efectiv împreună cu partenerii. Adică, dacă eu pe logistică operațională am un partener, partenerul respectiv a venit la masă alături de mine și am făcut împreună planul de învățământ. Deci nu am pus discipline de umplutură, ci am plecat de la disciplinele fundamentale și disciplinele de domeniu și disciplinele de specialitate. Iar disciplinele de specialitate, cele care formează efectiv abilitățile necesare real la acest moment pe piața muncii, sunt disciplinele care au fost cerute, recomandate de către
mediul de business. Și mai mult decât atât, bună parte din aceste discipline de specialitate vor fi predate exact de către specialiștii din domeniu. Vorbesc de disciplină, de exemplu, de supply chain management, managementul lanțului de aprovizionare, care va fi predată de un specialist care de cel puțin 15 ani lucrează pe zona de supply chain sau pe zona de logistică și așa mai departe. Deci, cumva aducem partea de academic dincolo de teoria Philip Kotler anii 70, o aducem aproape de realitate. Asta este prima chestiune. Răspuns la întrebarea vis-a-vis de ce le lipsește proaspeților absolvenți de liceu, le lipsește partea de comunicare, le lipsește partea de lucru în echipă, în special observăm aceste soft skill-uri care lipsesc aproape cu desăvârșire după perioada de pandemie. Copiii nu mai socializează, copiii nu mai lucrează în echipă. Ok, noi înainte pe sistemul clasic de învățământ universitar aveam la seminarii studii de caz, joc de rol și așa mai departe, dar în momentul în care tu împreună cu 3, 4, 5 colegi trebuie să mergi în firmă și să lucrezi în departamentul de mai știu eu ce și trebuie să faci un proiect și așa mai departe, ei sunt obligați să lucreze împreună, sunt obligați să lucreze în echipă, sunt obligați să fie punctuali, sunt obligați să fie respectuoși, sunt obligați să fie responsabili și așa mai departe. Și atunci, în învățământul dual, ai partea de teorie, fundamentele, cunoștințele teoretice, care vin în completare cu experiențe reale și practice din business. Nu doar ce știi să faci și să învețe efectiv procesele companiei respective sau procesele din domeniul respectiv, ci vin în completare cu toate celelalte soft skill-uri de care angajatorii și mediul de business au extrem de mare nevoie. Pentru că un student poate să fie șef de promoție, să fie 10 top la partea de cunoștințe, dar la abilități, la ce știu să fac efectiv sau la soft skill-uri, atitudini și comportamente, integrare să aibă în echipă, integrare în echipă, lucru în echipă, comunicare, leadership și așa mai departe, să aibă foarte mari carențe și atunci nu este preluat de un angajator la fel de ușor ca un student care poate este de 8,50 la partea de cunoștințe, dar este foarte bun pe partea de abilități, aptitudini și comportamente. Iar astea de obicei se dezvoltă în mediul real, prin experiențe reale, mai ales în zona de business. Așa este. Aș mai adăuga un punct aici, și anume partea de claritate. M-aș bucura cumva să văd mai multă claritate în ceea ce îi privește pe tinerii aflați la început de drum, că ne referim odată la absolvenții de liceu care vin la facultate sau că ne referim la studenții care termină poate un ciclu universitar standard. Le lipsește cumva acest aspect și de aici cumva a plecat și intenția noastră de a realiza, de exemplu, primul consilier AI în carieră. Am lansat-o pe Cari. Ea exact asta își propune, să ajute tinerii să-și clarifice care ar fi acele competențe pe care le au, care ar fi acel drum în viață pe care și l-ar dori, să își încurajează cumva să experimenteze, iar acest studiu dual universitar permite foarte mult să experimenteze, poate să și greșească, să-și dea seama ceea ce li se potrivește, astfel încât în momentul în care termină o facultate să nu mai fie surprinși de întrebarea tu ce ai vrea să faci în viață. Deci tu când spui claritate, te referi la eu când vin la interviu și tu ești într-o organizație care are 18.000 plus de persoane, să știu de ce sunt aici, ce vreau să fac în organizația asta, unde mi-ar plăcea să ajung și... Poate nu neapărat în organizație, dar ce vrei tu să faci cu viața ta în principiu, care sunt acele competențe pe care vrei să le antrenezi, să le dezvolți alături de noi, astfel încât să facem matching-ul cel mai bun cu un rol pe care noi poate l-avem deschis. Iar claritatea asta de sine stătătoare e un diferențiator față de ce vezi acum în piață, zici. Da. Și Cari chiar asta își propune, să antreneze tinerii astfel încât să vină mult mai bine pregătiți la aceste discuții inițiale pe care noi le avem cu ei și alături de acest model pe care îl dezvoltăm împreună de studiu dual universitar, unde ei au permisiunea de a greși, dar au și șansa de a identifica ceea ce li se potrivește.
am făcut încălzirea, am tot adus în discuție cuvântul ăsta învățământ universitar dual. Pentru cineva care ne urmărește și aude prima dată termenul, dacă puteți să ni-l ilustrați un pic. Ce e? Cum arată? Cât durează? Studiul universitar dual, până la urmă, este o formă de învățământ universitar care integrează teoria cu practica. Nu doar practica așa cum o știam noi, comasată pe o perioadă de timp scurtă și limitată, ci integrează cunoștințele cu experiențele reale ale studenților. În concret, eu sunt student și în același timp sunt absolvent de liceu și în același timp, deci studiez la o universitate și lucrez la o companie în paralel și așa e conceput program. Este un contract tripartit pe care îl avem în contextul ăsta, este un contract pe care absolventul de liceu îl are odată cu universitatea, îl are odată cu noi și există un contract de colaborare între noi, agent economic și universitate. Deci, practic, sunt 3 contracte care stau la baza acestor studii. Este un program de studii acreditat de Ministerul Educației, are durată de 3 ani. La final de 3 ani primești o diplomă de bachelor, ai on top însă și experiența practică pe care ai acumulat-o în cei 3 ani în care tu ai și lucrat în paralel la studiul clasic de bachelor. În primul an, în principiu, sunt undeva la 60% teorie, pentru că sunt disciplinele fundamentale pe care le studiază studenții în funcție de domeniul pe care se află și 40% învățare prin muncă sau practică, iar din anul 2 și 3 procentele se inversează. Se merge 40% pe teorie, 60% pe practică. Efectiv, studentul studiază partea de teorie, cunoștințele în universitate, iar partea de competențe profesionale, da? Și le obține direct de la partener, de la agentul economic. Am priceput ce e. Acum, cum arată o săptămână din viața unui student în învățământ universitar dual versus în învățământ universitar tradițional? În învățământul universitar tradițional, încep cu asta ca să încheiem povestea, o săptămână din viața unui student înseamnă de luni până vineri cursuri urmate de seminarii și laboratoare. La sfârșit de semestru, câteva săptămâni de practică și punct. În învățământul universitar dual, săptămâna unui student poate diferi puțin de la un partener la celălalt. Putem avea, de exemplu, luni, marți, miercuri, 3 zile pe săptămână teorie la universitate, cursurile. Joi și vineri avem partea de învățare prin muncă practică la partener. Sau avem comasat teorie la universitate urmată de practică la partener. Ele nu se amestecă în așa fel încât studentul să aibă și claritate și cunoștințele să se poată sedimenta. Practic bloc. 3 luni cu... sau nu știu dacă putem să împărțim chiar 3 luni cu 2 luni, dar cumva o perioadă mai lungă la universitate și ulterior o perioadă mai lungă la... Așa se dorește. În acest moment se lucrează 3 zile la universitate teorie, 2 zile la partener sau sunt parteneri care lucrează modular și atunci au 3 săptămâni legate, studenții stau doar în companie și învață doar practic procesele companiei și operațiunile de acolo. Eu, pe măsură ce povestiți, am sentimentul că mi-aș fi dorit foarte mult să fie existat opțiunea asta pentru mai multe tipuri de discipline sau de domenii de studiu încă de când eram student. Vreau să vă întreb totuși pentru cei care ne privesc, fie că poate sunt părinți sau poate consideră să acceseze programul ăsta, întrebarea mea e: câte ore muncești sau înveți până la urmă în total în varianta asta versus cel tradițional? Stai mai mult la școală? Stai mai multe ore angajat în studiu plus practică? Cum arată asta? Conform planului de învățământ, atât în dual cât și în clasic se stă la fel. Numărul de ore de învățare rămâne același. Practic, pe un program de studiu de licență, pe domeniul economic, există 180 de ore, 180 de credite, care fiecare credit se mulțește cu 25 de ore. În total este exact același număr de ore de învățare, tradițional și dual.
Doar că diferența o face faptul că în dual, jumătate din ore înseamnă învățare teoretică, învățarea cunoștințelor, iar cealaltă jumătate de oră înseamnă învățare practică sau obținerea abilităților profesionale direct la partener. Deci jumătate din timp la universitate, jumătate din timp la partener. Iar pentru toată perioada asta, studentul primește o bursă, inclusiv pe perioada vacanței, pe care o acoperă operatorul economic, astfel încât să nu mai fie nevoit să chiulească de la ore ca să poată să își câștige banii de a, nu știu, de a ieși undeva cu prietenii la munte sau de a practica sport în timpul liber sau mai știu eu ce alte hobby-uri ai putea să mai ai ca tânăr în ziua de astăzi. Iar avantajul este că această bursă primită de la partener poate fi cumulată cu bursa de performanță oferită de către universitate. Deci, practic, studiezi, acumulezi experiență, e și plătit și la final poți să aplici pentru un rol de management. Că tot spuneai la final două întrebări am. Eu la final am o diplomă de licență recunoscută de Ministerul Educației, un bachelor, cum ziceai tu, am asta. Am și ani de experiență profesională și spui tu că poți să aplici direct pentru un rol de management. Se întâmplă și acum, doar că nu ești pregătit. Okay. Nu ai acele competențe și abilități la nivelul la care ni-l dorim noi și atunci ce facem noi în momentul de față ca și companie este să-ți oferim o perioadă de training ceva mai lungă, poate să dureze și 1 an sau 2 pentru un rol de management, astfel încât tu să fii într-adevăr pregătit, să poți coordona o echipă de 70-80 de persoane, procesele, fluxul de marfă dintr-un magazin sau dintr-o platformă logistică. Ok. Programul pe care l-ați construit împreună, ce domeniu adresează? Sunt 3 programe pe care le-am construit împreună. Este unul care deja rulează și ne va oferi primul an de prima generație practic de tineri care au optat pentru studiu de logistică operațională. El a început în octombrie 2025 și ne bucurăm să spunem că este desemnat ca cel mai bun program de studiu dual universitar din țară. Felicitări! Am primit această confirmare de la Aracis și ne-am bucurat foarte mult să auzim asta. Care e agenția de... Agenția română de asigurare a calității în învățământul superior. Calității în învățământul superior, exact. Da. Super. Da. Bun, Aracis. Aracis a fost agenția care a venit și la una dintre vizite, respectiv vizita de autorizare a programului de management în retail. Cumva au venit direct la noi să ne felicite pentru faptul că suntem dați exemplu de bună practică la nivel național pentru specializarea de logistică operațională duală. Și mai aveați 2. Da, ideea este că din acest an vom demara alte 2 programe împreună, respectiv management în retail, care își propune să formeze viitorii manageri de magazin. Tot ce înseamnă rolul de manager de magazin, de la coordonare de oameni, de la coordonarea de procese în cadrul unui magazin, sortimentul de marfă, relațiile cu clienții, absolut orice ține de acest rol și partea de robotică și automatizări, care formează până la urmă competențe pe zona de mecatronică în principiu, robotică și automatizări. Acolo diferența este că programul este de 4 ani, nu este de 3 cum este în cazul specializărilor din domeniul economic. Cred că trebuie menționat faptul că cele 2 specializări, logistică operațională dual și management în retail, sunt pe zona de economice. Practic, absolvenții noștri sunt licențiați în științe economice, sunt economiști, cu specializarea și la robotică? Respectivă. Și la robotică sunt ingineri. Sunt ingineri. De asta specializarea este de 4 ani. Dar la fel, pe toți cei 4 ani ei primesc burse de la parteneri 12 luni pe an. Excelent. Sunt niște materii care nu au mai fost explorate în așa manieră în trecut. De exemplu, noi pe partea de logistică avem 2 depozite mari de logistică în țară care nu aveau de unde să-și atragă candidați deja formați în mediul academic pe zona de logistică. Deci în momentul în care noi am demarat acest proiect împreună, știam că nu există un program de bachelor în învățământul clasic, cel puțin, care să-ți arate exact acele competențe tehnice necesare în zona de logistică. În asta cumva a fost și nevoia asta de a demara un astfel de program de studiu. Suplimentar am zis că este foarte importantă îmbinarea teoriei cu practica.
Trebuie menționat faptul că toate cele 3 specializări sunt singurele specializări din România. Pe logistică, de exemplu, mai există specializare de licență, dar este în cadrul academiilor militare, sau este logistică industrială. Tot așa, formează ingineri și este pe zona de industrial. Logistica operațională de la noi este singura specializare de licență logistică în domeniul economic. La fel, management în retail nu mai există management în vânzări în niciuna dintre universitățile din țară. Ce sunt eu curios să înțeleg, dacă eu aș fi proaspăt absolvent de liceu și consider ce am povestit noi până acum, ce perspective am? Ce pot eu să sper că aș putea să fac sau să învăț sau să devin după ce trec prin programul ăsta? Păi, de exemplu, pe logistică operațională, după finalizarea celor 3 ani de studiu dual, poți să speri să gestionezi, să manageriezi echipe, oameni și procese. Pe zona, știu eu, de planificare, organizare, lanțuri logistice, supply chain management, managementul conflictelor, zona de depozitare, transport de mărfuri și așa mai departe. Trebuie să ținem cont de faptul că specializarea de logistică operațională dual este în cadrul domeniului administrare afacerilor. Poți să te gândești inclusiv la a-ți înființa propria firmă de logistică. Și să-ți gestionezi absolut toate procesele. Înveți să-ți faci analiză de costuri, înveți să-ți folosești toate aplicațiile IT și, nu știu, SAP logistic, partea de controlling, planificare, organizare, leadership și comunicare. Toate aspectele astea sunt studiate și te pot ajuta fie să ajungi undeva în top pe zona de logistică, fie să ai propria firmă și de acolo încolo sky is the limit. Iar eu din ce mi-ați povestit până acum, ce găsesc foarte valoros e că eu văd efectiv și cum arată domeniul din interior. Adică pot să mă prind în parteneriatul cu, de data asta, agentul economic Kaufland, eu pot să mă prind, cum arată depozitul în sine, ce tehnologii sunt folosite acolo, cum arată lucru cu oamenii, cum arată componenta de vânzări, lucru care mi se pare un privilegiu cam orice domeniu profesional, pentru că lucrul ăsta de cele mai multe ori când îl vezi după facultate la primul job, poate să te izbească, poți să zici, aoleu, eu nu vreau să fac asta de fapt. Sau întâlnim oameni și-s curios dacă în parcursul tău profesional, tu fiind de mult timp în aceeași organizație, ai văzut experiența asta, mie să-mi placă o parte din domeniu, dar nu alta, și să nu știu de la început care e cea mai potrivită pentru mine și să-mi fie greu să aleg chiar și când sunt deja în organizație. Da, asta este frumusețea programului, că practic te duce ca și student dual prin toate zonele din logistică, toate zonele din vânzări, astfel încât la final să știi ceea ce ți se potrivește, poate și cu îndrumarea mentorului pe care îl ai, atât în facultate cât și la noi, în companie. Asta e componenta asta de mentorat dublu de care vorbește programul. În ce constă? Cum arată? O să o las pe Silvia să povestească un pic mai multe. Mentoratul dublu înseamnă că studentul respectiv are sprijin atât din partea universității cât și din partea partenerului economic. Există din partea universității un cadru didactic supervizor care este acolo trup și suflet față de studenții respectivi, care gestionează programul, care ține în permanență legătura atât cu studentul cât și cu partenerul economic. Din partea partenerului economic există un mentor care, conform legislației, este obligat să aibă experiență pe domeniul pe care îi pregătește pe studenți și care se ocupă de studenți. Cumva partea de învățământ universitar dual este un fel de job shadowing. Dacă pe vremuri făceam acea ucenicie unde cel care își dorea să învețe mergea și stătea ani întregi lângă un profesionist din domeniu și fura meserie, cumva la fel se întâmplă și aici, pentru că studentul, așa cum spunea și Estera,
are șansa să stea în companie și să meargă prin toate departamentele și să vadă toate procesele, să-și dea seama ce îi place cel mai mult, unde se descurcă cel mai bine. Un rol important al acestui mentor este inclusiv de a-l ajuta pe studentul aflat acolo să determine care este zona în care se pricepe cel mai bine și să-l descopere pe student. Dacă cumva noi, cadrele didactice la universitate, îi identificăm pe cei cărora le merge cel mai bine mintea, spunem noi, da? Cei care sunt foarte buni pe, analiză de date, gândire critică și așa mai departe, mentorul este cel care îl identifică pe student și face matching-ul între abilitățile practice pe care le are și zona cea mai bună în care s-ar potrivi cel mai bine. Iar un exemplu este, am spus, avem deja prima generație de studenți în logistică. Sunt 16 studenți în centrul logistic Turda și deja ei au trecut prin 2 evaluări, iar mentorul care se ocupă de ei deja are identificate persoane, spune el, care se potrivesc cel mai bine într-un departament sau altul. Și, cum spuneați la început, dualul le dă șansa studenților să-și dea seama ce le place și ce nu, și unde se potrivesc cel mai bine. Exact. Uite, noi avem date de la Forumul Economic Internațional care arată că până în 2030 cam 40% din competențele de bază se vor schimba sau cele curente vor deveni mai puțin relevante. Și vreau să vă întreb și mă uit la tine mai ales aici, ce competențe ți se par sau vi se par indispensabile ca să rămâi relevant profesional în lumea către care ne îndreptăm? În primul rând, cred că trăim într-o lume a AI-ului și a tehnologiei. De asta aș zice că în primă fază este important să rămâi deschis la tot ce ne aduce nou, partea de tehnologie. Dar cred că cea mai importantă competență este cea umană în continuare, cea de adaptabilitate, de deschidere la nou, capacitatea de a continua să înveți, no matter what, pentru că sunt niște vremuri care se schimbă foarte, foarte repede și dacă nu ai această deschidere, cred că vom rămâne în urmă, ușor, ușor. Uite, apropo de principiu teoretic sau principiu așa de construcție din spatele unui program universitar dual, e un discurs pe care l-aș recomanda oricui, e livrat la TED de un individ pe care îl cheamă Ricardo Semler, nu știu dacă l-ați văzut, se numește How do you set up for wisdom? Cum setezi o organizație sau un sistem educațional pentru înțelepciune. Omul ține discursul ăsta undeva la 60 și ceva spre 70 de ani, după ce are o carieră excepțională, conduce o organizație care se cheamă Semco cu mii de angajați, nu cred că ajunseseră la 10.000, dar mii aveau, făceau tot felul de lucruri foarte complicate și el, uitându-se înapoi la viața lui, împărtășea ideea asta că îi se pare foarte important felul în care ne educăm și ne pregătim pentru viitor și el vorbea despre how do you set up for wisdom, cum setezi un sistem pentru înțelepciune, nu doar productivitate, și zice o chestie care mi s-a părut foarte interesantă. Ei au încercat în Brazilia, că de acolo e și el și compania, să construiască un sistem educațional, o formă de educație care să combine teoria cu practica. Interesant, asta se întâmpla cu niște zeci de ani. Ca și în Germania și în alte țări din Europa. Și povestește anecdota asta, că unui copil, când e la ora de matematică să-i cer să învețe cum să calculeze aria, raza sau lucruri de felul ăsta, e foarte abstract conceptual, nu e legat de ceva de care îi pasă efectiv. Ei, în modelul pe care l-au, sunt niște școli numite Lumiar, la care face el trimitere, au un curs despre cum să construiești o bicicletă. În procesul de a construi o bicicletă, un lucru practic, concret, de care lor le pasă, trebuie să înveți tot felul de formule, cum să calculezi rază și alți parametri roților, lanțului și așa mai departe. Și mi-am adus aminte de asta ascultându-vă povestind, că ce ne descriei, Silvia, în teorie, să învăț despre, organizare, supply chain, comunicare, managementul conflictelor. Eu am făcut în facultate niște cursuri despre lucruri de felul ăsta, terminând o facultate economică. În practică, când am văzut cum e miza efectiv când apare un conflict, mi-am dat seama, ok, acum pot să operaționalizez unele din ideile alea, să le pun în practică, unele mă ajută, altele mai puțin.
Ori din ce povestiți voi aici e din cum e proiectată experiența, așa. Adică eu înțeleg niște lucruri, mă duc, le testez în practică. În practică mă prind, ok, astea mi se potrivesc, sunt pe punctele mele forte native, pe talentele mele, pe punctele mele forte, construiesc pe asta mai puțin, poate aleg altă rută. Și eu pot, dincolo de experiența profesională de bursă și de tot ce ați mai povestit, să am și claritatea asta după 3 sau 4 ani la programul de robotică și să zic, ok, eu vreau mai mult people management, nu-mi place așa mult cu task-ul, dar aș vrea să conduc oameni, sau invers. Pentru mine partea asta cu leadership-ul cu oamenii nu e neapărat punctul meu forte. Eu sunt mai introvert, prefer să lucrez cu obiecte, mai puțin cu oameni. Vreau mai mult un rol în zona asta. Un rol de specialist. Ambele sunt posibile în urma acestui program. Ok. Bun. Apropo de competențe și abilități, vreau să vă întreb așa, și aici sunt foarte curios că tu ai numit AI-ul ca fiind o tendință care vine peste noi, vrem, nu vrem. În retail și în logistică și în zona asta de robotică, vedem că apare din ce în ce mai multă automatizare și sunt curios din perspectiva amândurora, care vi se pare că sunt diferențiatorii pe care un absolvent i-ar putea avea ca să rămână relevant și uman și mai greu de automatizat în lumea asta? Cred cumva că are șansa să înveți odată ce înseamnă partea asta de robotică și automatizări. Pentru că avem și în centrul nostru logistic din Turda, de exemplu, este parțial automatizat. Avem și în cadrul magazinelor casele de marcat care sunt parțial cu self-checkout. Sunt procese pe care ei reușesc să le învețe încă din facultate, dar în același timp învață și acele competențe de care ai nevoie pentru a gestiona astfel de procese pe viitor. Respectiv, nu știu, dacă trebuie să pui cap la cap anumite aspecte într-o criză, nu o să reușească să facă asta un AI. Tot vei avea nevoie de un om care să știe cum funcționează aceste procese, unde poate ajuta AI-ul și unde este în continuare nevoie de o gândire critică, de identificare de soluții out of the box, pe care poate nu le-a mai văzut AI-ul anterior. Știm cumva că AI-ul funcționează foarte bine în task-uri repetitive, cu tipare, dar ce faci în momentul în care ai o provocare foarte complexă? Și de asta te lovești în cei 3 ani de învățământ dual, suficient de des, astfel încât la finalul studiilor să poți face față unei astfel de situații. Exact cum spunea Estera, AI-ul funcționează acolo unde ai procese repetitive, dar unde procesul iese puțin din tipar, este nevoie de mâna umană. Pe lângă asta, partea de comunicare este extrem de importantă pentru că sunt procese care deocamdată nu pot funcționa decât cu oameni și este nevoie de acel touch uman. Dacă vorbim inclusiv de conflicte în echipe, da? Nu vom putea folosi nici inteligența artificială și nici roboții pentru asta. Pe lângă asta trebuie să ne gândim că în spatele fiecărui robot sau în spatele fiecărei tehnologii trebuie să existe un om. Nu? Mm-hmm. Ken Robinson, iară mă duc la TED un pic, omul ăsta a ținut cel mai vizualizat discurs de la TED al tuturor timpurilor în 2006, deci fix cu 20 de ani a ținut discursul ăsta. El și-a petrecut toată viața studiind rolul educației și cumva întâlnirea între creativitate și educație în sisteme formale și mai puțin și înainte să moară, din păcate a murit în 2023, a scris o ultimă carte cu fiica sa care se numește Imagine If. Și în cartea asta vorbește de 8, el le numește meta-abilități sau meta-competențe pe care le vede relevante pentru viitor, indiferent cum o să arate el. Și de ce vreau să vi le citesc e că se leagă de multe din cele pe care le-ați numit voi. El zice așa: prima e curiozitate, să ai interesul să spui întrebări, să explorezi cum funcționează lumea. A doua e creativitatea, apropo de a gândi soluții la probleme care n-au mai apărut până acum sau la lucruri care nu sunt tipar, standard, șablon. Gândire critică, să am capacitatea să discern ce e real, ce e relevant, ce e util într-un context sau nu și aici spune el a analiza critic informația și a formula răspunsuri argumentate
Ori, iară mi se pare că aici, de exemplu, mentoratul de care vorbeați, când eu vin și zic, uite, mi se pare că ar trebui așa, mentorul poate să mă întrebe, dar de ce te gândești așa? Și mă antrenează gândirea critică. După aia, explicit o numește comunicare și spune așa, a exprima gânduri și opinii cu claritate în forme și în medii diferite. Apropo de înscris live, în mail-uri sau în mesaje pe WhatsApp, 1 la 1 sau 1 la mulți, apropo de public speaking în organizație. După aia avem colaborare, fix să poți să lucrezi constructiv cu oameni cu mentalitate, cultură din generații poate diferite. Compasiune, mai spune el, a fi important, a empatiza cu cei din jur și a putea să interacționezi cu ei punându-te în pielea lor. El le are pe toate în engleză cu C, în română noi am tradus-o pe asta centrare, dar care în esență se referă la being centered, să poți să stai într-un spațiu din ăsta de calm interior, de a-ți putea gestiona propria viață emoțională și de a găsi echilibru, unde iară când lucrezi și vezi cum sunt lucrurile efectiv, ai mai mult antrenament la, ok, am mai trecut până asta, știu cum să simte, mă pot regla mai bine decât când o vezi prima dată pe curat. Și 8, care nu e neapărat despre ce vorbim noi, dar poate civism. A interacționa constructiv cu societatea și a participa la procesele care o întrețin. Păi vorbim în cadrul magazinelor. Care e o microcomunitate. Exact. Da? Chit că nu vorbim de civism la nivelul orașului sau țării. De ce am simțit să le listez eu? Unul, să testez cu voi dacă vi se pare că sunt relevante pentru viitorul pe care fiecare din rolul pe care îl aveți îl vedeți, academic, respectiv profesional. Și măcar unele dintre ele, am auzit curiozitate legată de tehnologie, curiozitate în general, adaptabilitate, gândire critică, mai spuneai tu, Silvia, tu ai numit comunicare și colaborare. Pare că toate trenurile cam duc aici și dacă am vrea să rămânem relevanți în viitor, pe astea trebuie să le antrenăm. Ori programul pare că face asta. Aș vrea, până când vă întreb și despre cum l-ați construit, cum poate să aplice cineva, cât a durat, că știu că are o poveste, vreau să vă întreb dacă mai e ceva ce vi se pare relevant pentru oamenii care consideră reconcilierea teorie-practică, cum fac să rămân relevant profesional în viitor, ce ar merita să audă și nu am adresat deja. Poate așa structurat trebuie să înțelegem cumva că prin învățământul universitar dual noi nu anulăm învățământul clasic. Ce bine că zici asta, chiar sunt curios. Pentru oamenii care se gândesc că e școală profesională? Nu este școală profesională. Noi nu formăm meseriași. Noi formăm specialiști. După 3 ani de studiu dual, studenții noștri au și cunoștințele necesare, dar și abilitățile necesare pentru a putea deveni specialiști într-un anumit domeniu. O școală profesională formează doar abilități practice. Noi formăm și sau aducem componenta de cunoștință, de teorie. Studenții noștri își creează și gândirea critică. Au și competențe de analiza datelor, de comunicare scrisă, de comunicare orală. Și toate astea vin împreună cu experiența profesională reală. Ei merg alături de mentor și se izbesc de experiențe reale, inclusiv, învață la cursul de merceologie sau fundamentarea științei mărfurilor despre mărfuri, tipuri de mărfuri, condiții de depozitare, condiții de transport și așa mai departe. După ce a învățat partea teoretică, se duce în depozit și alături de mentor vede care sunt mărfurile pe care le-a învățat, cum le depozitează, cum le transportă, care sunt condițiile de transport, care sunt condițiile de depozitare, ce se întâmplă atunci când condițiile nu sunt îndeplinite și așa mai departe. Deci, studentul are experiență reală cu ceea ce învață în teorie. Nu anulăm învățământul clasic, pentru că învățământul clasic în continuare funcționează și este dedicat pentru cei care își doresc să își dezvolte aceste cunoștințe mai degrabă pe zona de analiză de date, gândire critică și așa mai departe. Dacă, până la urmă, cel care termină liceul
sau ar trebui să fie un pic ajutat să-și dea seama de profilul lui. Pentru că alegerea pe care o face la sfârșitul liceului ține cumva și de structura persoanei respective, de profilul persoanei respective. Sunt persoane care mai degrabă se duc pe zona de teorie, mai degrabă sunt îndreptați pe analiză de date, pentru că au o gândire critică, au o gândire analitică, stau și își pun întrebări, de ce se întâmplă asta, cum se întâmplă asta și așa mai departe. Și sunt alte persoane care sunt cu o activitate mai practică. Și le place să facă lucruri, să vadă cum se întâmplă și să aibă efectiv, rezultate concrete în urma lor. Și atunci, cele două sisteme de învățământ pot să funcționeze extraordinar de bine și cred că suntem norocoși că avem mai nou această legislație care permite și studiul universitar dual, pentru că studentul poate să aibă experiență practică, reală. Despre chinurile facerii, aș vrea să-mi spuneți două vorbe. Știu că a fost o călătorie care a început acum 10 ani. Da, exact. În 2016 am încercat prima oară să aducem în România posibilitatea de a organiza un astfel de program de studii. La acel moment ne-am dat seama că legislația nu era de partea noastră. Am organizat în primă fază un studiu alături de Academia de Studii Economice din București, prin care ne-am uitat un pic la sistemul universitar dual din Germania, din Franța, din alte țări vest-europene și ne-am dat seama că ar fi foarte util și în România, respectiv inclusiv în domeniul nostru de activitate. A durat însă 9 ani până când legislația a apărut și în România, respectiv anul trecut, în 2025, moment în care ne-am bucurat foarte mult să vină alături de noi Universitatea din Alba Iulia. Și mă bucur mult că am reușit să punem pe picioare programul de studiu dual universitar pentru logistică operațională. Mă bucur foarte mult că anul acesta dăm drumul la alte 2 direcții și sper ca studenții care ne vor vizita în aceste programe să aibă o experiență minunată alături de noi. Cum de v-ați hotărât să faceți asta cu ei? Sunt curios și din partea asta la altă. De ce ați fost deschiși? Ce ați simțit că aduce în plus universității genul ăsta de program? Universitatea 1 decembrie 1918 din Alba Iulia este o universitate deschisă prin definiție. Suntem o universitate care întotdeauna a acceptat provocările, iar partea cu logistica a existat o nevoie identificată pe piață încă de acum câțiva ani, dar cumva la momentul respectiv nu am avut poate, puterea necesară sau poate n-a fost motorul suficient de puternic ca să putem să pornim atunci. Iar acum, când dânsii au venit spre noi, am spus acesta este momentul în care trebuie să încercăm. Cumva eram conștienți de nevoia identificată pe piață, pentru că în urmă cu câțiva ani aveam o doamnă decan, dânsa ținea legătura cu mediul de business și în permanență venea și ne spunea că există o nevoie de formare pe zona de logistică. Și atunci am încercat. Cumva a existat și contextul legislativ necesar, pentru că în urmă cu 6 ani, 7 ani nu exista acest context. Aș mai vrea eu să mai adaug ceva aici. Apropo de logistică, a fost primul pas. Managementul în retail este pasul 2, dar și un program care, din punctul meu de vedere, se va extinde foarte mult, cel puțin în organizația noastră, pentru că ne-am continuat, de când am intrat pe piața din România, din 2005 expansiunea, deschidem în medie undeva la 10-15 magazine noi, magazine care au mai multe nivele de management, și aș vrea cumva ca acești tineri să fie identificați și formați încă din facultate pentru astfel de roluri, astfel încât să nu mai fie nevoie să căutăm în piață candidați potriviți, poate de la concurență, poate formați în alte medii, poate neformați deloc în zona de retail, pe care noi să-i formăm ulterior. M-aș bucura cumva să identificăm înainte de a începe facultatea, de a-i forma fix așa cum are nevoie piața de ei. Eu vreau să vă mulțumesc că ați făcut asta și că am avut ocazia să ne întâlnim în episodul ăsta, pentru că vreau să leg niște date care mie mi se par într-o țară și într-un moment în care punem focus mai degrabă pe ce nu merge,
spunem că școala e la pământ și așa mai departe și că profesional toate sunt negre, eu vreau să vă împărtășesc așa. Deci, România are cel mai mare procent de tineri care sunt not in education, employment or training din UE, 19,2% în 2025 versus 11%, deci aproape dublu față de media Uniunii Europene. 1 la mână. 2. Cel mai mare șomaj în rândul tinerilor din UE, 28,2% în 2026 față de aproximativ 15% media UE și 7,5% în Germania și o să vedem de ce e relevant asta. Și peste jumătate din tineri își doresc să trăiască în altă țară peste 6 luni din motive economice. Asta e prima bucată de informație pe care vreau să o aduc. După aia noi mai avem discuția asta despre faptul că nu avem gândire critică, teoria și practica, cu ce am început episodul, că e prăpastia asta între teorie și practică pe care cred că și noi am resimțit-o la începutul vieții profesionale și programul răspunde și la asta. Și mai e ceva ce am găsit interesant în pregătirea pentru episod și anume ideea asta că în Germania am văzut că oamenii care sunt în programe de învățământ universitar duale au un procent de abandon de 7% versus 29% în cele tradiționale. Deci e de 4 ori mai mic în genul ăsta de program, care ne arată iară că dacă eu pot să pun în practică ce înțeleg în teorie, mă ține mai angajat decât doar când mă duc să înțeleg concepte, să dobândesc cunoaștere. Și poate că cel mai relevant argument, o să rog pe colegul meu Vlad să pună asta pe ecran. Deci o să îl suprapunem, vi-l arăt și pe telefon, dar o să-l suprapunem în video. Cei de la Anthropic care produc modelul de inteligență artificială Claude au publicat un studiu despre aplicabilitățile teoretice versus la ce e folosit în practică, așa cum s-a observat concret. Ce e cu albastru sunt domenii unde modelul în mod teoretic ar putea să facă treabă bună, ce e cu roșu e unde îl folosim de fapt. Și dacă ne uităm aici, vedem așa, că zona asta de producție și de transport este cea mai greu de automatizat de către AI, adică fix ce povestiți voi, și este și cea mai puțin folosită. Deci vedem că nici albastru, nici roșu nu avem aici. Plus, mai sunt zone gen construcții, unde presupun că oamenii văd și cum e efectiv business-ul de real estate în zona de retail. După aia mai e zona de sales, care în teorie poate fi destul de mult automatizată, ne spun creatorii modelului, în practică e aproape deloc. Roșu nu vedem deloc. Zona de food and serving, pentru că e și asta de interes. Deci, de ce aduc toate astea în discuție? Că voi, practic, ce ați construit rezolvă și dezbaterea teorie versus practică. Nu mai e nevoie să fie versus. Poate fie teorie și practică toate în 3 sau 4 ani și cu bursă, și cu mentori, și cu un potențial loc de muncă la final. Și explorare multă și găsirea de sens. Și găsirea de sens. Deci toate astea la un loc, din tot ce ne-ați povestit. 2. E într-un domeniu unde o să fie greu să automatizăm tot ce va putea să facă un om care știe lucrurile astea. Dacă alte domenii, programare, design, training, podcasting, sunt mai ușor de automatizat, te așteptăm la noi, Paul. S-ar putea să fie domenii foarte, foarte relevante pentru viitor. N-aș vrea să încheiem până vă întreb concret pentru cineva care ne-a urmărit, fie că e un tânăr care încă e în liceu și consideră drumul profesional, sau un părinte, sau un consilier vocațional. Unde poate să găsească programul, se ține doar în Alba Iulia, e și hibrid, e și online, cum funcționează? Programele de învățământ dual funcționează la Universitatea din Alba Iulia în sistem fizic și ne dorim să începem și un sistem hibrid, în sensul în care pot aplica tineri absolvenți de liceu din diferite colțuri ale țării, pot participa la cursurile teoretice în sistem hibrid, pentru că universitatea are toate sălile de curs dotate cu sistem videoconferință. Cadrele didactice vor fi în sălile de curs împreună cu studenții care sunt din proximitate, iar cei care sunt mai în localități îndepărtate pot participa online, pot audia cursurile respective și își pot desfășura activitatea de învățare prin muncă și practică în, magazinele din localitatea de domiciliu
Excelent. Sau în, centrele logistice din proximitatea localității de domiciliu. Cumva încercăm să fim flexibili și să le dăm șansa cât mai multor absolvenți de liceu să aibă acces la acest sistem de învățământ. Admiterea în ce constă? Admiterea este pe bază de dosar, dar studenții ar trebui sau candidații ar trebui să aibă ar trebui să aibă un contact anterior cu partenerul de practică. Noi, universitatea, promovăm toți partenerii pe programele de dual pe care le avem pe site-ul universității. Ei pot intra să vadă care sunt partenerii, pot exista parteneri care sunt în localitatea lor de domiciliu sau care nu sunt în localitatea lor de domiciliu, iau legătura cu partenerii respectivi, participă la evenimentele de gen Open Days organizate de către parteneri. Partenerul face o întotdeauna agentul economic este implicat în procesul de selecție și recrutare al candidaților. Ei primesc o scrisoare de accept și cu scrisoarea de accept vin și se înscriu la universitate. Practic se pot preînscrie și pe site-ul cariere.kaufland.ro. Avem o secțiune dedicată pentru studiu dual universitar. Noi vom contacta și vom invita la un Open Day. Ne dorim cumva să știe de dinainte de a se înscrie la un astfel de studiu cum arată universitatea, ce oferă universitatea, ce oferim noi, cum arată centrul nostru logistic, cum arată un magazin, care sunt în mare procesele pe care le vom discuta în cei 3 ani de studii, ce vor face ei, care vor fi beneficiile pe care le vor avea, astfel încât în momentul în care intră în procesul de recrutare și selecție, pe care îl menționa și Silvia, să știe și să-și dorească un astfel de program. Este important să se preînscrie chiar înainte de a da bacalaureatul. Se poate și imediat după ce au luat bacalaureatul, dar ne ajută foarte mult să-i putem planifica la aceste open day-uri care trebuie să se întâmple foarte repede, imediat după ce ei își finalizează liceul. Trebuie menționat faptul că, și cred că este foarte important, trebuie să se aleagă între ei. Candidatul trebuie să aleagă partenerul trebuie să poată să-și aleagă candidatul, iar în final candidatul respectiv vine și ne alege pe noi pe universitate prin înscrierea în procesul de admitere. Iar eu vă mulțumesc că ați ales să faceți asta împreună și că ați dat naștere programelor ăstora. M-aș bucura mult să ne revedem poate într-un episod peste câțiva ani, să vedem cum arată impactul, cum arată rezultatele și cum arată contrastul între un om sau profilul unui om care doar parcurge o parte teoretică și după aia speră să o împerecheze singur cu practica versus cineva care a trecut pentru o experiență, care a combinat teoria cu practica încă din cum a fost proiectată. Mulțumim mult! Buni. Vă mulțumesc că a stat cu noi până la final, vă mulțumesc încă o dată și vă felicit și să vedem cum arată rezultatele programului. Acesta este un material gratuit prin care echipa Mind Architect contribuie la dezvoltarea personală și la cunoașterea de sine fundamentate în știință. Dacă vrei să aprofundezi subiectul pe care tocmai l-ai ascultat, devină și tu membru Mind Architect Premium, unde ai acces la peste 130 de materiale audio-video, rezumate infografice și recomandări de resurse. În plus, și poate cel mai important, întâlnirile MA Live, unde poți intra în direct cu echipa noastră pe teme care te interesează. Și acces la grupul de Facebook privat, unde ținem aproape de comunitatea abonaților. Iar dacă vrei să înveți în ritmul tău, te așteptăm pe mindarchitect.ro în secțiunea Online Academy, unde te așteaptă cursuri certificate, cu informație clar organizată, cu suport vizual excelent, teste și studii de caz. Poți asculta în continuare gratuit episoadele de podcast Mind Architect pe rețelele de podcasting precum Spotify, Apple Podcasts, YouTube și pe mindarchitect.ro. Iar dacă ți-a plăcut acest episod și crezi că i-ar face viața mai bună cuiva cunoscut, ne-am bucurat tare să ne ajuți cu un share. Conținutul Mind Architect nu este destinat și nici nu trebuie interpretat ca fiind utilizabil pentru a diagnostica, trata, atenua, vindeca, preveni sau un alt mod a fi utilizat pentru orice boală sau condiție medicală. Nu reprezintă substitut pentru consultație psihologică sau pentru muncă terapeutică.